Astăzi în bucătăria Gulajmen preparăm o ciorbă de gălbiori culeși atent de către fratele meu Dani Arion, care e un pătimit al pădurilor și al drumeților. Gălbiorii sunt pentru mine sunt cei mai buni din gama ciupercilor, ca să zic așa. Îmi plac cel mai mult. Avem smântână pentru dres, 1 kg, 35% grasă. Nu folosim smântână de gătit, că aia nu văzut țâța vacii, dar nici asta nu prea cred, dar să zicem. Fux Mirodenia Bio, bineînțeles, pătrunjel morcov, frunzele de la oțelină, apio, cum spun specialiștii mai nou, ouă de casă pentru dres, morcov pentru călit. Mie îmi place să pun și ardei. Am avut de la ardei un plus de data trecută congelați, niște bucățele de ardei, o să-i folosim și pe ăștia. Lămâie pentru acrit, țelină o bucată o punem la fiert, 3 cepe micuțe, dacă aveți una mai mare puneți una mai mare. Și la urmă, când punem smântâna, când facem dresul de smântână, îl facem cu usturoi și cu gălbenușuri de ouă, 5-6, câte vrem noi, câte ne place nouă. Oricum țineți minte, îl căliți tot timpul și reglați cu sare și piper după gust. Și o acriți ori cu zeamă de la o lămâie, ori cu borș, ori puteți cu ardei copt în oțet murat, să tăiați 1, 2, 3 câți vreți în ciorbă ca să-i dați un gust mai aparte. Eu astăzi o să fac cu lămâie. Haideți să-i dăm drumul. Pentru prima dată o să punem, bineînțeles, gălbiorii la fiert. Eu opărim 10 minute, după care venim cu pătrunjelul, morcovul tocat mărunt, îl lăsăm acolo, alții bagă întreg și pe urmă îl scot afară, rămâne doar morcovul călit. Eu o să scot afară doar ceapa și țelina după ce se fierte. Deci, fiecare face cum crede. Eu vă arăt cum pregătesc această ciorbă. Este ca o ciorbă de burtă, practic. Unii fac pe pleurotus, dar să știți că gălbiorul de pădure al nostru bate orice pleurotus. Aici avem în jur de 2 kg de pleurotus, de gălbiori. No. Să-i dăm drumul că vorba multă sărăcia omului. Cu ciorbița noastră am ajuns la călirea morcovului. Restul legumelor fierb împreună cu ciupercile noastre gălbiori. Călim bine morcovul în puțin ulei de floarea soarelui, nu ulei de măsline, deoarece pentru mine, părerea mea, uleiul de măsline nu este pentru călit, este pentru asezonat și pentru salate, salături, cum să-i spun. Nu este pentru prăjit uleiul de măsline. Am văzut că foarte multă lume îl pune la prăjit. Mie nu mi se pare, adică nici nu-i dă un gust bun prăjit, îl amărește. Am folosit puțin ulei de floarea soarelui, călim morcovul, îl punem în ciorbița noastră, după care pregătim smântâna, ouăle, gălbenușurile de ouă, verdeața, usturoiul și la urmă, bineînțeles, gustăm, degustăm. Între timp aici se face o mare treabă, un suc de roșii de casă din solarul lui Gulajmen. Uitați și aici, dar astea separat. Poftă mare tuturor, roșii bio din grădină. Ia uitați, roșia la 400 de grame, roșia 500 de grame, roșia. Și mai mici, și mai mari, și mai strâmbe, și mai urâte. N-au ele aspect, dar au gust. Am pregătit usturoiul, smântâna, 6 gălbenușuri, țelină tocată mărunt am băgat aici în amestecul nostru. Usturoi după gust, mie îmi place cu mai mult usturoi, am pus o căpățână zdrobită, zeama de la o lămâie, țelina frunze tocată mărunt și imediat vom combina ciorba noastră cu dresul, după care vom opri focul și o lăsăm să se odihnească. Dar domnul Cristi, să-mi spuneți cum e ciorba de gălbiori.
Bună seara și bine v-am găsit la Gulaș Man pe canal. Seara asta ciorbă de gălbiori. Haideți să vedem ce avem aici. Ceva, o nebunie curată aici. Deci, Doamne ferește, cum miroase și ce aromă. Eu deja am și gustat un pic, adevărul ăsta este. Am pregătit un pic cu sare, cu un pic de oțet, un ardei iute. Așa. Pâine proaspătă. Să vedem gustul. Hai să vedem, facem aici ardelenește, să giumicăm pită, cum se spune. Hai așa, un pic așa, un gust ardelenește. Arde, nu? Arde. Arde un pic, adevărul că acum ai luat-o de pe foc. Și hai să vedem ce avem aici. Are cam 20 de minute. Ia să vedem. Aoleu, hai să Nu vedem. să vedem. Hai să vadă aici, să vadă oamenii, uitați aici ce... Doamne, hai să vedem. Culese de fratele meu de la Cugir de Dani, Ia să vedem. proaspete. Aoleu. Doamne. Stai să luăm și un de iute. No, ce să zic, vă lăsăm. Curcubeu pe cerul gurii. Îl lăsăm pe domnul Cristi să Vreau mănânce. să mai vadă odată, să vadă aici. Hai mai aproape. Aici. Uai de capul meu. Domnul Cristi, și mie îmi faceți poftă, mă duc să-mi pun și eu. Moșul avea o vorbă. Să-ți bați copiii cu basca. Poftă bună, faceți rețeta lui Gulaș Man.